Am revenit, doamnelor și domnilor, la emisiunea 22 de minute, așa cum ați văzut din clipul electoral, împreună cu senatorul Ion Ariton, candidatul ARD pentru încă un mandat în Senatul României. Bună ziua, domnule senator, bine ați venit. Bună ziua dumneavoastră și telespectatorilor. Mai sunt 2 zile și jumătate din campania electorală. Aveți un slogan foarte interesant, am mai povestit despre el și la întâlnirea precedentă, tace și face. Să reluăm și să dezvoltăm puțin acest slogan. De ce senatorul Ion Ariton tace și face? Ce tace și ce face? Eu am spus-o și la întâlnirea precedentă. Acest slogan, dumneavoastră, practic, l-ați născut, cei din televiziuni, în momentul în care eram criticat pentru puținele apariții televizate. Acest lucru, v-am explicat, nu s-ar fi putut face la începutul perioadei de activității mele în minister, neavând multe lucruri de prezentat, pentru că, în primul rând, în momentul în care mergi într-un minister, trebuie întâi să faci ceva și după aceea să le poți prezenta atât la televizor, atât alegătorilor, chiar și prietenilor. Și acum, vă spuneam data trecută, puteam vorbi și aș vrea să nu mai revin asupra acestui subiect. Ați văzut, acum 4 ani am promis că vom face centura ocolitoare la Sibiu. După 4 ani de zile putem să spunem că acest obiectiv a fost realizat. Chiar de ziua națională s-au împlinit 2 ani de când această lucrare a fost finalizată. Zilele trecute am trecut încă o dată pe acest tronson. Mă bucur că au trecut 2 ani, știți foarte bine, fiind sibieni, n-au fost evenimente, lucrarea arată foarte bine și acum și a fost una dintre marile realizări ale județului Sibiu în ultimii 20 de ani. Legat de minister, vă spuneam, cele 4 organisme internaționale, Fondul Monetar, Banca Mondială, Comisia Europeană, Fondul Proprietatea, la sfârșitul perioadei de analiză în Ministerul Economiei, ne-au felicitat, m-au felicitat pe mine ca ministru pentru rezultatele obținute în perioada ultimelor luni de analiză. De asemenea, am avut o contribuție majoră și pot să spun, a fost practic ideea mea în reorganizarea sistemului energetic pe cărbune, complexul Oltenia, complexul Hunedoara. În complexul Oltenia, vă spuneam, care funcționează deja, sunt angrenați 20.000 de angajați, au 30% cotă de piață din energia românească, iar pe primele 6 luni de funcționare, 30 de milioane de euro profit. Din 4 companii care mergeau pe pierdere, s-a născut o companie care, vă spun, are 30 de milioane de euro profit la această oră. De asemenea, legat de sistemul energetic, putem vorbi de cele 2 hidrocentrale, Racovița, Sibiu și Robești, Vâlcea. Ele au fost practic finalizate, cea din Robești funcționează. Vorbeam cu colegii din sistem, undeva la 30.000 de euro, aproape 30.000 de euro pe zi este eficiența acestei hidrocentrale, iar cea de la Racoviță, de lângă noi, va fi probabil pusă în funcțiune foarte urgent, nefiind necesare decât niște lucrări de protecție a unui pod de cale ferată. Deci, într-o colaborare cu Ministerul Transporturilor, și aceasta va putea fi finalizată și, de asemenea, să intre în sistemul energetic, care, până la urmă, trebuie să ne aducă independența energetică de care vorbim și de care avem nevoie toți românii. Și ați mai lansat în perioada ministeriatului acel management privat la companiile de stat. Am fost primul minister și la propunerea mea s-a făcut acest lucru. Am văzut că acest proiect a fost preluat și de colegii din alte ministere. Acum cred că s-a și numit managerul privat la Tarom. O să vedem rezultatele acestui manager, dar am avut încredere în acest proiect. Sunt convins că acest proiect va da roade și rezultate de eficiență economică în momentul în care el va fi implementat în companiile de stat. Deci acest lucru a fost practic un început, este un pionierat, nu s-a mai procedat astfel,
Deci este pentru prima dată când s-a pus problema managerilor privați, profesioniști, în companiile de stat. Acesta este sloganul de care vorbeam și vă spuneam, acum putem discuta, ori la început, în primele luni în minister, era destul de greu, pentru că e un minister mare, dacă faceți o socoteală, eu spun, și o să vedeți, o să vi le și pot spune după emisiune, practic comasarea aproape 7 ministere care au funcționat în decursul timpului, cu activități distincte. Să revenim la campania pentru alegerile parlamentare 2012. Nu este prima campanie pe care o faceți, dar bănuiesc că ați observat că este puțin diferită față de alte campanii. Da, sunt în politică, practic, în prima linie, să spun așa, deci am participat la campanii electorale încă din 96, fiind ales de 3 ori consilier local, odată consilier județean. După aceea, știți foarte bine, timp de 3 ani și jumătate am fost prefect al județului Sibiu, deci am angrenat și am urmărit ce se întâmplă pe eșichierul politic. Ultimii 4 ani fiind senator, în Parlamentul României am ocupat funcția de președinte al Comisiei Buget Finanțe a Senatului, după aceea 1 an și jumătate ministru în Ministerul Economiei. Pot să spun că am urmărit și știu exact ce s-a întâmplat în acești ani în politica românească. Într-adevăr, ce se întâmplă acum în campania electorală este un pic atipic față de ce a fost până acum. Un lucru care n-a fost și nu l-am văzut, nu au fost dezbateri în campania electorală nici la nivel central, nici la nivel local. În general au fost atacuri la adversarii direcți, să spun așa, adversarii politici, ceea ce nu cred că a fost și nu este un lucru bun. Aici ar fi trebuit să se prezinte programe, trebuia să discutăm despre ce am făcut în perioada în care am reprezentat alegătorii sibieni, ce scurt am încercat eu să vă spun în câteva cuvinte astăzi și în emisiunile trecute, ce dorim să facem în continuare. Vă spuneam, legat de Sibiu, dorim să susținem proiectele de infrastructură. La momentul respectiv, tot în urma acelui flyer pe care vi l-am prezentat sau l-ați avut dumneavoastră, m-ați întrebat dacă vreau să devin ministrul transporturilor, pentru că pe flyerul respectiv era vizualizată destul de bine centura ocolitoare a Sibiului. Nu era și nu acesta e gândul de a merge într-un alt minister, ci am vrut să arăt sibienilor că atunci când am propus și am spus că voi susține finalizarea lucrărilor de la centura ocolitoare, am făcut-o și rezultatul s-a văzut. Deci nici într-un caz nu a fost altă trimitere decât spre faptul că ceea ce am promis am realizat. Și de aceea, vă spuneam, această campanie electorală mi se pare un pic atipică, pentru că în loc să vorbim despre proiecte, s-a discutat mai mult de persoane. Și uitați-vă, revenind la sloganul tace și face, cele 7 luni de guvernare ale noii puteri, am senzația că se derulează mai mult la televizor decât în birourile miniștrilor, chiar a premierului. Au fost luni în care lucram foarte mult, nu are rost să vă spun acum câte ore pe zi, și chiar dacă am fi dorit să mergem de multe ori la televizor, era destul de greu, pentru că aveam ce face în cadrul ministerului. Vă spuneam, un minister foarte mare, cu peste 130.000 de angajați. Sunt probleme și plus că diversitatea ministerului, de la energie până la IMM-uri și comerț, chiar și comerț exterior, e o activitate laborioasă în acel minister. Aici pot să confirm și eu, pentru că v-am invitat de câteva ori, chiar pe vineri, și erați mai tot timpul la București, și sâmbătă și duminică. Au fost foarte rare weekendurile în care am putut să vin la Sibiu și, bineînțeles, veneam cu mare plăcere, că veneam acasă, vreau să-mi văd familia și prietenii,
Dar timpul efectiv nu mi-a permis. Ori acum stau și mă uit la televizor câteodată și nu înțeleg ce se întâmplă. O iau ca și campanie electorală. Dar nu e posibil ca un demnitar și un reprezentant al guvernului să fie într-o zi. Că de multe ori începe programul la amiaz și se termină seara târziu, fiind în 2-3 studiouri de televiziune și prezentând diverse teme politice. Dar România trebuie condusă și cred că temele economice, mai ales la ce se întâmplă astăzi în Europa, sunt prioritare. Și nu poate fi condusă dintr-un studio de televiziune. S-a întâmplat în 89, în decembrie. Exclus. Și știm ce s-a întâmplat și atunci. Sau câte contestări au venit după aceea. Dar rezultatul se vede. Pot să vă trimit niște date economice la ceea ce s-a întâmplat în ultimele 7 luni și vă dau numai 2 exemple. În momentul în care am plecat din minister și din guvern, eram al 4-lea trimestru pe creștere economică, aveam o creștere economică de 2,5%, astăzi este 0, și n-aș vrea să vă spun suma cu care am lăsat contul în cont la actuala guvernare, dar era undeva la 5 miliarde de euro. Și astăzi sunt probleme mari, ați văzut explozia prețurilor, n-are rost să reluăm iară de la cartofi, mere, carne și alte lucruri, sunt toate într-o creștere exponențială. Leu s-a devalorizat, știm foarte bine, la fel de bine amândoi cât este cursul în euro și noi vorbim și în aceste 7 luni de greaua moștenire. Dar nu vă supărați, să vină odată oricine într-o confruntare directă, să discutăm cu cifrele pe masă, ce s-a lăsat în februarie anul acesta, în momentul în care am plecat din guvern, și ce găsim astăzi în decembrie, în visteria statului. Ori nu mai poți să vii după 7 luni să critici tot timpul ce s-a întâmplat înainte. Bun, ne asumăm. Noi ne-am asumat și reforma cu care am trecut prin criza economică în România, ne asumăm tot ce ni se reproșează la televizor. Dar eu vreau să văd un lucru bun și un lucru constructiv făcut de actuala guvernare. Dați-mi un exemplu. Sau rog pe toți cei care ne privesc să se gândească foarte bine în momentul în care vor merge la vot și să analizeze aceste lucruri.